Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine ne-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Raport de Ales. Astăzi ne aflăm în biroul unuia din consilierii județeni, extrem de cunoscut la nivelul județului Neamț. Este vorba de domnul Costache Lucu, pe care tot nemțeanul știe ca pasionat pentru ceea ce înseamnă hipism, un sport rege, cel puțin la nivelul județului Neamț, și despre toate frământările sale de a menține baza hipică la Piatra Neamț împotriva tuturor rechinilor și a intereselor care existau în jurul acestei baze hipice. Îi spun domnule consilier, bună ziua și bine v-am sărbătorit la dumneavoastră. Mulțumesc frumos pentru că ne-ați vizitat. Domnule consilier local, în primul rând o să discutăm despre intrarea dumneavoastră printre cei 10 consilieri ai UNPR-ului, partid care, iată că în județul Neamț este extrem de puternic, și partid care reușește oarecum să mențină un echilibru în ceea ce privește Consiliul Județean. Separat de această emisiune, o să aveți amabilitatea să ne conduceți și în baza hipică, să vedem care a fost efortul luptei dumneavoastră pentru menținerea acestui sport rege. Păi, dacă ar fi să ne referim în primul rând la calitatea de consilier județean, eu am venit mai târziu în Consiliul Județean, după cum știți, am fost consilier local inițial la Bicaz, o perioadă de timp, și atunci când la nivelul Consiliului Județean au mai apărut niște modificări, în sensul că o parte dintre consilierii noștri care au fost pe listele apelului au primit alte însărcinări, au plecat în alte direcții, așa cum era ordinea pe listă, mi-a venit rândul și... Eu, din câte îmi amintesc, dumneavoastră ați venit în locul secretarului de stat al lui Mantochi. Da, probabil. Deci în anul 2014 am preluat atribuțiunile de consilier județean în grupul de consilieri ai UNPR-ului, un număr de 10 consilieri județeni. După cum bine se știe, și funcția de președinte al Consiliului Județean a fost îndeplinită prima dată de răposatul Culiță Rătăriță, după care a fost preluată de domnul Constantin Iacoban, care din motive personale, probabil, sau eu știu, din alte motive, a plecat la altă formațiune politică și, bineînțeles, plecând la altă formațiune politică și a pierdut calitatea și de consilier județean și implicit de președinte. Pentru noi a fost o surpriză neplăcută, aș putea spune chiar un fel de cutremur al partidului, pentru că, vă dați seama, era o funcție destul de importantă la nivel de județ și partidul nostru avea oarecare notorietate și prin deținerea acestei funcții, plus că suntem greu de spus la nivelul județului Neamț, în toate hotărârile care se luau. Noi eram un număr destul de consistent de consilieri, am fost inițial 10 consilieri, acum am rămas 9 prin plecarea domnului Iacoban, dar oricum, așa cum spuneați dumneavoastră foarte bine, încercăm să menținem un echilibru la nivelul Consiliului Județean, să adoptăm hotărârile care sunt cele mai potrivite și în interesul cetățenilor din județ, fără niciun fel de excese, fără niciun fel de exagerări, și încercăm așa să uitați și acum cum sunt problemele acestea cu spitalul județean și cu apa serv. Noi încercăm să ne păstrăm pe o poziție neutră, să analizăm cu foarte mult, răbdare, discernământ,
situațiile care s-au ieșit acolo. Deoparte interesele partinice și interesele exact. De grup, de cele ale da, deci noi să ne, postăm pe o poziție neutră corect. Și în același timp corect. Să respectăm cu strictețe și cu foarte mare atenție litera legii. Pentru că nu putem să fim părtași la niște, eu știu, ilegalități care s-ar putea comite dintr-un exces de zel sau, eu știu, dintr-o dorință a cuiva neapărat să facă niște schimbări la nivel de județ, pentru că cele două instituții sunt de foarte mare importanță la nivelul județului nostru. Atât spitalul de urgență județean, cât și compania APASERV. Deci nu e atât de simplu să faci niște modificări la nivelul conducerii și să găsești niște oameni care să poată să preia problemele. Domnule consilier, aș vrea să ne întoarcem la comisia din care dumneavoastră faceți parte, pentru că cel puțin de la venirea în Consiliul Județean a doamnei președinte Arcan a devenit o obișnuință ca fiecare ședință de Consiliul Județean să fie urmată și de o conferință de presă în care sunt lămurite lucrurile care se văd sau care nu se văd la televizor. De altfel, trebuie să menționăm că postul nostru de televiziune, Roman24 online, vizionat atât în țară cât și în străinătate, este singurul post care transmite în direct ședințele Consiliului Județean și să știți că aceste transmisii au o mare audiență. Deci oamenii chiar au nevoie de lămurirea ceea ce se întâmplă în Consiliul Județean. Din ce comisie faceți parte? Eu fac parte din Comisia de Buget Finanțe. Deci, condusă de domnul Nicolae Pușcașu, da, toate sunt importante, dar aceasta este importantă pentru faptul că trebuie să chivernisească fondurile, deci bănești ale județului și cu foarte mare chibzuință trebuie să fim atenți unde se duc banii publici ai județului Neamț și de aceea eu zic că și acolo, mai mult decât poate în alte comisii, este nevoie de foarte multă luciditate, de foarte mult echilibru și ar vrea să apreciez că președintele comisiei noastre, domnul Nicolae Pușcaș, eu sunt secretarul comisiei, este un om extraordinar de competent, de altfel este economist de meserie și este potrivit pentru a conduce această comisie de buget finanțe de la nivelul Consiliului Județean. Deci, repet, noi încercăm să fim foarte atenți unde se duce banul public și pentru ce anume aprobăm aceste sume care se împart. Cel puțin, eu de când sunt în Consiliul Județean, cred că au fost împărțite sumele în mod foarte echilibrat și nu am ținut seamă de apartenența politică a primarilor care conduc diferite unități teritoriale administrative. Deci s-a împărțit echilibrat, obiectiv și exact în funcție de nevoile care s-au simțit în zonele respective. Cu toate acestea, sunteți o voce foarte puternică în Consiliul Județean. Mă refer nu numai la aceste proiecte de hotărâre care vizează banul public, că de toate sunt legate, dar mai ales între războaiele acestea continui, care au fost mai mult ca în orice mandat, pentru că eu sunt un jurnalist cu state vechi și din 90 știu evoluția tuturor consiliilor locale, județene, din județ. Nu a existat un mandat în care să nu fie atâta tevatură, atâta scandal, atâta vrajbă în Consiliul Județean. Dumneavoastră sunteți una din vocile de echilibru acolo. Am văzut la discuta recent pe postul de Consiliu Județean cum ați intervenit cu autoritatea morală pe care o aveți pentru a atrage atenția colegilor liberali că nu este corect să se opună votării județului, votării bugetului județului, votării atâtor și atâtor proiecte la care liberalii s-au obținut. Da, vedeți dumneavoastră că eu am spus-o și în Consiliul Județean, se pare că pentru unii colegi de ai noștri de multă vreme a început campania electorală
Și eu așa am apreciat și am considerat la momentul respectiv pe care dumneavoastră l-ați sesizat și l-ați remarcat, am considerat că nu este potrivit să amâi, adică să amâi un punct al ordinii de zi care era foarte important și cel puțin ședința respectivă despre care vorbiți dumneavoastră, eu cred că în principal a fost convocată pentru votarea bugetului, că altfel se blocau toate aspectele de natură financiară de la nivelul Consiliului Județean. Vă dați seama ce ar fi însemnat. Ei, eu cred că mai mult din... De procedură, da. De chiție, ei găseau fel de motive ca să amâne... Să dea un vot politic. Exact, da. Ei, ori lucrul acesta nu poate să fie acceptat, indiferent din ce formațiune politică ai face parte. Și eu am considerat că este doar așa un fel de act de teribilism pe care încercau domnii respectivi să îl manifeste în cadrul acelei ședințe. De fapt, cred că ați observat și dumneavoastră că aproape nu este ședință în care liderul lor de grup să nu intervină, să găsească fel de fel de, eu știu, motive pentru a nu vota un anumit punct al ordinii de zi, pentru a-l amâna, pentru a găsi nod în papură doamnei președinte Arcan sau celorlalți colegi care conduc în executivul județului nostru. Cu toate acestea, au fost situații în care ați devenit și o voce critică la adresa adversarilor noastre politici, așa cum discutam, nemulțumiți de acest comportament de superioritate al PSD-ului, care, să zicem, v-a tratat întotdeauna, deși sunteți 10 consilieri la număr, ca pe ruta săracă din Consiliul Județean, ceea ce a stârnit orgoliul dumneavoastră al consilierilor UNFR și poziția față de aceste conflicte, ca să revenim la discuția inițială, conflictele de ultimă oră din județul Neamț legate de schimbarea doctorul Lazar, care, întreagă-ți fie spus, este un neperist, deci susținut de dumneavoastră să ajungă la conducerea spitalului și la PASER de către dorința de a schimba managerul Cătălin Dughier. Da, de altfel dumneavoastră ați observat și ieri la conferința de presă care s-a desfășurat cu ocazia venirii domnului Valeriu Steriu la Piatra Neamț. Da. Vicepreședintele partidului, actualmente este candidat pentru funcția de președinte. Pe 26 știți că se va desfășura la București congresul partidului și probabil că va fi ales președinte. Deci cu ocazia aceasta a fost și domnul vicepreședinte Vasiliu, a prezentat, eu zic, o poziție destul de echilibrată în ceea ce privește atât conflictul, i s-a pus întrebarea respectivă, conflictul sau dumneavoastră, da, dintre doamna Soroceanu și doamna Arcan. Știți cum e? Eu cred că lucrurile acestea ar trebui, cel puțin din punctul nostru de vedere al consilierilor, tratat așa, cu oarecare îngăduință, înțelegere. Este vorba acolo de niște orgoli, zic eu, și nu de niște lucruri. De interese, probabil că, interese economice. Poate dumneavoastră știți mai mult, da. Al companiei APASER. Ei, faptul că, eu știu, colegii noștri de la PSD, colegii noștri consilieri de la PSD dau numai impresia... De cât sunt ei? Tot 10. Tot 10. Da. Acum, spuneam că prin plecarea domnului Iacoban nu a rămas nou. Și ei sunt 11? Sau? Nu, 10. A cine a câștigat? Au câștigat liberalii? Da, consilierul care a venit din partea liberalilor. Deci noi practic ne-am diminuat cu un consilier. Dar ca să revenim la această, eu știu, atitudine, pentru că ați vorbit de ea, pe care poate unii au observat-o, a consilierilor din grupul PSD, de a ne trata pe noi. Eu cel puțin nu am simțit că ne tratează ca pe niște rude sărace, poate din afară se vede mai bine. Eu vă spun care este sentimentul meu, pentru că pentru mine nu contează, fiind în Consiliul Județean, nu contează culoarea politică a celui
care, eu știu, ridică niște probleme cu care eu nu sunt de acord. Poate să fie și PSD-ist, poate să fie chiar și uniperist, poate să fie și liberal, și independent. Deci eu atunci așa am făcut totdeauna în consiliile locale. Deci dumneavoastră a fost pur individual, deși aici există un vot de grup, de partid, asta e mare nenorocire, că să ne amintim la proiectul de management al deșeurilor sau la proiectul de management al rețelelor de apă, unde interese, să nu spunem mai departe decât cel de la deșeuri, unde interesele PSD-ului au blocat atâta timp adoptarea caietului de sarcini și iată că s-a... Asta se petrecea pe vremea când trăia domnul Culiță Tărâță. Da. Eu ar vrea ca să, totuși să rostesc un adevăr, o observație de-a mea, cel puțin în perioada în care domnul Iacoban a condus în calitate de președinte atât ședințele cât și întreaga activitate a Consiliului Județean. Eu cred că a fost... Se reinstaura și o atmosferă de oarecare. Era liniște, era echilibru, adică dânsul a știut ca să armonizeze oarecum spiritele. Dar iată că din nou s-a ajuns la conflictele acestea, poate bătălia pentru funcția de consilier, de președinte al Consiliului Județean, unde ai pâinea și cuțitul, știu eu, au readus starea aceasta de perpetu scandal în Consiliul Județean. Da, aveți dreptate. După plecarea domnului Iacoban, se pare că iarăși au început spiritele să se agite. Însă eu cred că toți colegii noștri, acum către sfârșitul mandatului, vor putea să reflecteze, să judece ca niște oameni adevărați ce sunt în cadrul Consiliului, mă refer la funcțiile pe care le dețin, și să nu încercăm acum către sfârșit să lăsăm o impresie proastă. Asta la neam, dar discutând la nivel central, iată că nemulțumirile UNEPR-ului față de PSD sunt la nivelul întregii țări, de vreme ce dumneavoastră ați decis ca în partid și s-a luat impresia și a celor de la neamț referitor la realitățile din teritoriu să candidați pe liste singuri. Da, pe liste separate. Bine, de la nivelul național, de la nivelul conducerii partidului, a fost dată această libertate tuturor organizațiilor din țară de a-și alege calea pe care o consider că este cea mai potrivită și este în interesul partidului. Noi așa am considerat la neamț că este corect să păstrăm identitatea partidului, să nu fim la remorca nimănui, să mergem pe liste separate, să ne asumăm, bineînțeles, răspunderea aceasta față de partid și în același timp să demonstrăm că suntem o forță politică importantă la nivelul județului și, repet ce îmi spuneam și altă dată, eu în felul acesta gândesc că pot să cinstesc memoria lui Culiță Tărâță, cel care a înființat partidul, care l-a făcut puternic, care l-a lansat și care a obținut la nivelul României funcția de președinte al Consiliului Județean din partea unei perioade. Mai era, mi se pare, încă un președinte Consiliului Partidului. Nu mai știu dacă era, eu parcă așa, știam că numai la neamț am avut noi. Da. Președinte. Totuși, ați avut un mare, mare curaj ca să mergeți singur în alegerile locale din 5 iunie, pentru că nu este un lucru extrem de ușor. Dar se pare că aici toată chestiunea a pornit și de la acea, zicem noi, aberație pe care n-ați acceptat-o de alegeți singur consilierul. Este vorba de acel slogan al deviabil al PSD-ului, de a lua unii pe stradă și a-l aduce PSD la puterea sub sloganul acesta, lucru care dumneavoastră nu ați spus-o prea vocal, dar n-ați fost categoric de acord cu aceștia să iei omul de pe stradă, să-l aduci într-o funcție politică. Eu cred că, eu știu, acest slogan, cum îl numiți dumneavoastră, a fost rostit așa mai mult pentru a face o imagine, da, ei nu recunosc. Și a demonstra, probabil că au vrut să demonstreze cât sunt ei de, eu știu, corecți și de neutri în ceea ce privește oamenii pe care vor să-i promoveze în funcții politice. Nu-i chiar așa. A face
adică a fi consilier local, a fi consilier județean, nu știu, primar, viceprimar, nu este chiar la îndemâna cui, oricui, pentru că acum, din păcate, observați și dumneavoastră, în politică au pătruns oameni, oameni care în viața lor n-au condus doi, trei oameni într-o anumită activitate, deci n-au niciun fel de experiență în ceea ce privește activitatea administrativă, activitatea economică, eu știu, gospodărească, și totuși se trezesc deodată în niște funcții, de asta cred eu, la anumite niveluri, lucrurile nu prea merg bine, pentru că există lipsă de competență. La nivelul organizației județene a UNRPR-ului Neam, dumneavoastră sunteți secretarul general al... Da, am preluat această funcție pentru că am considerat că este foarte important, pe experiența politică pe care o am, eu știu, și experiența în foarte multe activități. Da, plus că trebuie să-și cunoști lumea. Adică eu am această... eu știu, pretenție că în județul Neamț cunosc foarte multă lume, am lucrat și în învățământ multă vreme, am lucrat și în agricultură, chiar pe vremea comunismului, deci am foarte multe relații omenești, umane, pardon, în județ și de aceea mi-am permis ca să accept această funcție. Și ca să ajungem la pasiunea dumneavoastră pentru cai, sunteți și unul dintre cei mai... cele mai iubite personaje din județul Neamț, aici nu neapărat mă refer la calitatea dumneavoastră de om politic, ci aceea de iubitor al hipismului și al tradițiilor populare românești. Rămân nemuritoare acele colini, acele plugușoare pe care le creați la sfârșitul fiecărui an când reușit prin intermediul versurilor să spuneți și să sficiuiți cu arma umorului toate personajele, indiferent că e din partidul dumneavoastră, că e din alt partid, toate da, mărimile. Chiar autoironii, da. Chiar și la adresa mea. Da. Activitatea aceasta pe care dumneavoastră ați amintit-o de a conduce destinele unui sport destul de important, sportul rege, aș putea spune, chiar dacă fotbalul se consideră sportul rege, eu zic că sportul aristocratic și sportul rege este călăria. Este un sport care la Piatra Neamț a prins rădăcini încă de pe vremea comunismului. Această bază hipică a fost construită în perioada 1983-1986 și întâmplarea face ca în acest an, 2016, noi să aniversăm 30 de ani de la înființarea, de la darea în folosință, mai bine zis, a bazei hipice și toate activitățile pe care le organizăm anul acesta la Piatra Neamț, mă refer la în domeniul sportului călare, se află sub acest semn al celor 30 de ani de călărie la Piatra Neamț, de sport ecvestru. Și avem foarte multe activități pe care le organizăm, chiar dacă, așa cum de altfel ați amintit la început, am întâmpinat foarte multe... Elegant spus, ați întâmpinat, dar v-ați luptat cu o mafie da. Care a vrut să pună mâna pe această bază da. Sportivă, așa cum s-a întâmplat cu multe în județul Neam. Și iată, a fost nevoie ca Pinalti să ajungă după gratis și să aibă probleme care a avut ca dumneavoastră să reușiți să învingeți. Dacă puteți să relatați un pic da. Despre odiseea prin care a da, problema aceasta, procesul acesta. Problema aceasta a terenului, să știți că este foarte veche. A început cam din 2000. Deci din 2000... De fapt a fost și motivul pentru care dumneavoastră ați decis să intrați în politică. Nu, eu am fost în politică de la început, chiar după Revoluție și înainte de Revoluție, am făcut politică, nu mi-este rușine pentru ce am făcut nici pe vremea comunismului, am fost îndrumătorul de cer al liceului din Bicaz, 72. Mulți înainte. Mulțumesc. Dar, cum să vă spun, mă simt foarte implicat în toate problemele și parcă... Mă și mir cum de a trecut vremea și am atâția ani, pentru că eu mă consider ca la 40-50 de ani și acum. Da, asta e bine, e calitatea sportivă, dar haideți să ne întoarcem la odiseea. Deci vă spuneam, din anul 2000 a început, de fapt s-a manifestat această intenție a celor care au trecut
pe la cârma județului și orașului Piatra Neamț, de a pune mâna pe terenul pe care s-a construit, așa cum spuneam, în anii 83-86, baza ipică, cea mai frumoasă bază ipică din țară și la momentul la care ea a fost dată în folosință, sau mai târziu, după anul 1990, a fost singura bază sportivă care îndeplinea toate condițiile tehnice și de decor. Nu, la Ploiești era hipodrom, acolo e altă disciplină sportivă, acolo sunt alergări de trap și de galop. Deci bazele hipice găzduiesc, la noi este o altă ramură sportivă care se practică din sportul ecvestru, este vorba de sărituri peste obstacole și dresaj. Sportul ecvestru are mai multe ramuri. Deci la Ploiești, când ați amintit dumneavoastră, este hipodrom. Deci acolo se practică alergările de galop și de trap. Deci din anul 2000 a început această agresiune împotriva noastră de a se, probabil că existau intenții ca pe terenul acesta să se construiască altceva. Case, vile de vacanță. Și ce a urmat să se întâmple cu caii acestea? Păi, ce soluție? Că în primele instanțe știu că ați pierdut. Nu, noi am câștigat în toate instanțele. Am pierdut un singur proces pe care l-am avut cu Consiliul Local, Piatra Neamț, mai bine zis cu fostul primar Gheorghe Ștefan, când tot așa din niște motive politice ne-a anulat o sumă care se aprobase în Consiliul Local în anul 2008, când am avut o etapă de cupă mondială, era vorba de 1 miliard care trebuia să-l dăm pentru premii. Deci o parte din premii trebuia să fie susținute de Consiliul Local, o parte de Consiliul Județean și o altă parte de sponsor. Deci miliardul acela care trebuia să-l dea Consiliul Local, Gheorghe Ștefan l-a anulat, am acționat în instanță și am pierdut. Deci și acum suntem datori la cineva cu acel miliard, pentru că n-am mai reușit ca să-l înapoiem, în sfârșit. Dar acum cu terenul, deci cu terenul au fost aceste intenții foarte clare de a-l cumpăra și s-a adus, ca să vorbi pe scurt. Tot oamenii din jurul lui. Bineînțeles, în primul rând, din 2008 a venit următoarea etapă, deci din 2000 a început o etapă pe care am câștigat-o, iar în 2008 a început a doua agresiune împotriva noastră. Ei, și această agresiune, după cum se știe foarte bine, s-a manifestat prin trecerea terenului din domeniul public în domeniul privat, pentru că noi aveam contract de asociere cu primăria, cu Consiliul Local. Primăria, așa cum prevede și legea sporturilor, punea la dispoziție terenul, pentru că era în proprietatea orașului, deci în domeniul public. Alcoradu, care era, care este proprietarul activelor, punea la dispoziție activele toate care sunt pe suprafața pământului, din incinta bazei hipice, iar noi, ca structură sportivă de specialitate, administram și ne foloseam de aceste bunuri care erau puse la dispoziție în baza unui contract de asociere între cele trei entități. Ei, în 2008, unilateral, tot așa după un conflict politic pe care l-am avut cu Gheorghe Ștefan, eu am candidat la Bicaz, am intrat în turul 2 cu omul lui și ar fi vrut să renunț. Eu n-am putut să renunț, eu la Bicaz sunt cunoscut. Și să faceți naveta de la Bicaz, nu? Am făcut și naveta, am locuință și acolo, deci eu practic sunt un om al Bicazului și acum aș putea spune că al județului, pentru că îmi desfășoară activitatea acolo unde este nevoie. Deci ca să revenim la teren, deci din 2008 a început această sarabandă și bineînțeles că am primit notificare că în 15 zile se eliberă în terenul. Deci cam cum o primit aia de la Antena 3, că în 5 zile se elibereze spațiile respective. Ei, în 15 zile vă dați seama că nu puteam noi să eliberăm terenul, având în vedere toate construcțiile care sunt aici. Și nu sunt construcții provizorii. Toate construcțiile care sunt aici sunt construcții definitive. Am acționat în instanță și din 2008 ne-am judecat și în 2010 am câștigat la înalta curte, la curtea de apel Bacău. Spuneți-mi ce surse de finanțare are clubul acesta investru, că se pare că nu stați chiar pe roze. Nu stăm pe roze deloc. Cine finanțează acest sport? Păi, noi trăim... Să întreții un cal... Sunt niște cheltuieli, vă dați seama, plus
ca să întreții 3 hectare și jumătate pe care este amplasată baza hipică. Sunt suprafețe de teren. Viață. De asta o să vedem la reportajul ulterior. Da. Ei, deci ca să revin acum, deci în 2010 am câștigat procesul la Curtea de Apel Bacău, dar ei n-au ținut seama de hotărârea judecătorească care spunea că se revine, deci practic hotărârea Curții de Apel Bacău repunea înapoi în funcție contractul de asociere pe care îl anulase Consiliul Local pentru o hotărâre. Ei n-au ținut seamă, au dat o altă hotărâre de Consiliul Local prin care au trecut terenul din domeniul public în domeniul privat și l-au încredințat societății urban, care era societatea primăriei, după aceea l-au dat societății Perla care era înglodată în datorii. Nenumăratele abuzuri pe care le-a făcut privatul exact. Județul Ei, și culmea a fost că atunci când terenul pentru că s-a adus terenul în situația de a fi scos la licitație de către ANAF pentru datoriile lui Perla Invest. Dar culmea a fost că cel care a cumpărat terenul l-a cumpărat pentru Gheorghe Ștefan, pentru că era omul lui. Ei, noi am acționat în instanță din nou și-a dat Dumnezeu că acum, în primăvara aceasta, tribunalul a respins recursul pe care l-au făcut ANAF-ul și firma care cumpărase terenul și ne-a dat câștig de cauză. Domnule consilier, suntem în ultimul minut al emisiunii noastre, pomenitem 3 spectatori, vor să mergem și... A trecut foarte repede. Aș vrea să îmi spuneți dacă mai candidați pentru un nou mandat în Consiliul Județean, ținând cont de starea noastră de tinerețe veșnică, de tinerețe fără bătrânețe, vorba lui Spireș. Dar n-aș putea să nu candidez atâta vreme că sunt implicat atât în activitatea politică și în activitatea sportivă și acum trebuie să recunosc, să vă spun cinstit, dacă nu aveam o umbrelă politică asupra capului, n-are importanță că eram în opoziție, partidul meu era în opoziție sau la putere, cred că nu puteam să apăr baza hipică la nivelul la care am reușit. Da. Este un adevăr și trebuie să-l recunosc. Stimați respectatori, mulțumim domnului profesor Costache Lupu, unul dintre cei mai simpatici consilieri județeni ai acestui mandat și dumneavoastră vă spunem să rămâneți în continuare pe programele Roman 24.